Saudara sindrom reservado com até casamento. Então, antes de ser perdida, coisa que eu tinha só na casa rápida, aí esta terraça, mas eu o que eu teria, aí se demitiu com o diabo, perder até aí just mobile praticamente kutu și televizor și programul care și televizion, canapea, o oră de ieșire, acolo și bun și aici ar avea și adică baia și acolo geamul cu gânduri, nu mai avem nici geamul bun și nu știu cu gânduri, aici este o baia acolo gânduri. Este un dormitor, aici este un dormitor și aici dormitor care o frumos, aici este cățelul, cred că și buia anteriorul și da, aici care cu altară și aici și mai avem sus, cum ar fi cum. Aici este un scară și aici este un lavabo. În cazul în care mai presă. Pentru că acolo niște camere de bala mici, ceva mare, cu geamuri, canapee, multe, așa, duce într-o cu smință, dar e de căzut și aici acolo. Și la început este casa, cred că mi-a plăcut casa, să mai place videoclipuri,